satul nu mai e deloc ce a fost. Mă, ciucureilor! Să fac nebunie aici. Și auzeai casele vechi cum scârțeau pentru că începeau să se moaie și se dărâme. Cât au fost inundațiile și după inundații, fiecare a stat la rud de unde a putut. Nivelul apei creștea, rămâneai blocat în pod. Ne-am întâlnit toți patru, am jucat cărți, le-am arătat satul. Bună ziua și bine ați revenit la un nou vlog. Astăzi ne aflăm în Rădăuț Prut, județul Botoșani, mai exact în sătucul în care eu am locuit mult timp și am crescut de la vârsta de 2 ani jumătate. Iar înainte să începem acest vlog, nu uitați să dați un like, să vă abonați, activați clopoțelul, iar comentariul acestui vlog este Rădăuț Prut. Pentru că părinții mei s-au mutat din județul Botoșani, chiar din oraș, în luna iulie, din câte am înțeles, în urmă cu 25 de ani, am crescut aici, în mare parte, la țară. Eu nu prea am văzut județul Botoșani, orașul, pe Abia bune. când ai fost adolescent, de fapt, adult, deja, cred Da, că la 9 ani. în perioada în care am lucrat în Botoșani, iar acest orășel, de fapt orășel, eu tot îi spun orășel din obicei, Sătuc. e un sat, cu adevărat, nu știu dacă are mai mult de 1000 de locuitori, este o comună, acestei comune aparțin și satul Rediu și satul Miorcani, care se află cam la 5 km maxim distanță, mă refer la Miorcani, și 2 km satul Rediu. Noi acum ne aflăm chiar în fața școlii primare, unde am învățat eu. Aici am făcut și grădinița și aici se împărțeau așa, grupa mică, grupa mare, grupa pregătitoare, după care începeai clasele 1-4. Deci aici am învățat destul de mult timp. Aveam, ce aveam? Amintiri frumoase, nu? Păi nu știu, că nu am făcut grădiniță aici. Întrebarea mea era dacă era acest loc de joacă când erai tu copil sau s-a mai amenajat, s-a mai Nu schimbat era absolut ceva. nimic. Deci grădinița nici măcar nu arăta atât de bine. S-au făcut câteva modificări, au început să renoveze cât de cât. Locul de joacă, cred că l-au amenajat în urmă cu 7-8 ani, dacă mi amintesc bine. Nu știu exact pentru că l-am văzut ultima dată când am venit în România și era în construcții penultima dată când am venit aici. În partea aceasta avem și biserica. Haideți să avansăm puțin să vă arătăm cum se prezintă și în față este acea sală în care se fac praznicele. Nu mai știam cum se numesc. Și aici puteți organiza praznice. Na, nu este un moment despre care să zici că ești fericit, bucuros, da, că îl organizezi, dar așa că ideea e să vă arătăm cum se prezintă. Desigur se poate și intra, dar din nefericire în biserică nu se poate intra decât atunci când este deschisă, mai exact în zile de sărbătoare sau duminica. Deci așa arată. Aici avem acea sală, aici avem turnul cu clopotul, iar în partea de sus avem și biserica, care a fost renovată din nou în urmă cu aproximativ 10 sau 8 ani. Și toate aceste locuri nu erau când eu locuiam aici. Turnul cu clopot era, dar din nou nu era în stare atât de bună, nu erau nici aceste bănci. Deci s-au făcut până și aici destul de multe schimbări. Și dacă vă întrebați de cum? Păi aici în Rădăuț Prut suntem foarte aproape de Lipcani, adică Republica Moldova. Avem vamă și în mod normal de când s-a deschis vama s-au făcut destul de multe schimbări în bine, dar din păcate s-au făcut și în rău, corect? Da, dar tocmai știu că la vlogul anterior ne-a comentat cineva, Fane Babanu parcă, Da. dacă la Prut, că tu ai povestit în vlogul trecut că te bălăceai, adică te scufundai sau făceai tu navigări, scufundări. habar n-am, pescuiai pește și el a întrebat dacă, fiind cumva frontiera între România și Moldova, Republica Moldova, dacă nu erau niște restricții, da. Ba, erau. Deci noi avem o zonă care se numește Fâșie. Presupun că și de partea cealaltă, în Republica Moldova, au acea zonă. Este un fel de linie imaginară. Aici în Rădăuț Prut mai și trecea un tractor și ara acea zonă încât să-ți dai seama de unde nu mai ai voie să treci, dar asta însemna că nu aveai voie să intri în râul Prut. Doar că noi intram, fără să ne cerem voie. În mod normal trebuia, ca și copil, n-aveai voie decât cu un adult, dar dacă aveai peste 14 ani, gen, să ai și buletin, trebuia să mergi, să-i anunți pe cei de la poliția de frontieră să te lase să mergi la Prut. Și înainte parcă erau mai
Parcă nu erau atât de stricți ca acum. Înainte, pentru că dacă vă întrebați de ce știu și eu acest lucru, este pentru că bunicii mei, adică părinții tatălui meu, locuiesc și ei aici în acest sat. Și așa ne-am cunoscut și noi, da, bine, această poveste o să vă zicem puțin mai la finalul vlogului. O să vă arătăm chiar în zona în care ne-am cunoscut. Așa, dar tocmai înainte știu că și tatăl meu când era mic zicea că bunicii lui, deci cum ar veni străbunicii mei, locuiau în acest sat și ne povestea că mergea fără să anunțe și nu era nicio problemă, pentru că înainte tocmai România nu era încă în Uniunea Europeană și nu erau atât de multe restricții, reguli. Și vama nu exista. În urmă cu, nu mai știu exact să vă spun, mi se pare că în 2008-2009 s-a deschis vama, dar în acea perioadă, au început să pună restricții, dar înainte de acea perioadă puteai să mergi liniștit oriunde voiai, nu aveai nici cea mai mică problemă. În mod normal, cum vă spuneam, trebuia să mergi să anunți că merg și eu să fac o baie la Prut, dar nu-i păsa nimănui, deci era foarte ok. Să vă arăt încă un lucru. Aici avem Pârâul Rădăuți sau Râul Rădăuți. După cum se poate vedea, nu mai există absolut nimic, din păcate. Mai sunt în sezoanele mai ploioase, depinde cât plouă, nu prea plouă în ultimul timp, niște rămășițe ale acestui râu care pornește tocmai din partea aceea. Nu știu dacă ajungem până acolo pentru că este destul de mult de mers și curge de aici pe acolo și continuă până la Prut. Din păcate, nu ne mai putem da cu Sania cum mă dădeam eu în urmă cu ceva timp pe acest deal. Deci coboram de aici, pentru că casa se află în partea aceea, deci coboram de la părinți cu Sania, veneam aici, pârâul era înghețat, ne dădeam cu Sania de pe acest deal ușor și după coboram și ne făceam traseul pe pârâu. Era frumos. Da. Dar nu se mai poate face așa ceva. Deja nici nu mai ai atâta zăpadă. Nu mai sunt nici copii. Nu mai sunt nici copii. Sanie nu mai ai. Deci sunt multe circunstanțe care au căzut. Bine, sanie poți să ai foarte Sanie, da. Ușor. Încă mai am și Sania din copilărie acasă. Dar zăpada nu ai. Sania, pentru care mă băteam eu cu fratele meu, pentru că era singura Sanie care aluneca foarte bine. Nu era nevoie să-i faci nimic. Și dacă era ruginită, aluneca perfect. Și mai aveam altă Sanie pe care trebuia să o împingi, zici că aveai de fapt căruță și tu erai calul. Acum dacă avansăm, este totuși obositor din cauza aerului. Vezi că aerul foarte rece, este atât de greu. Foarte mare, mi se pare. Da. Iar în față putem vedea că aici se numește centru, să spunem așa. Este centrul Sătucului. În partea din față vedeți că avem și steagul României, steagul Uniunii Europene. Este un sat european, într-un final, chiar dacă nu este atât de dezvoltat, dar rămâne un sat frumușel. Dacă vedeți că este așa de pustiu, cum vedeți în partea aceasta și puțin mai încolo, este din cauza unui motiv foarte simplu. A fost aici o inundație foarte mare în anul 2008. Casa părinților, din fericire, nu a fost afectată, dar foarte multe case din acest sat au fost complet distruse. Deci, de asta puteți vedea multe garduri, dar în spate nu se află decât mormane de pământ. Majoritatea caselor fiind făcute din chirpici, cu furci, cădeau destul de ușor. Dar ăsta e motivul principal pentru care satul este destul de împrăștiat și destul de pustiu pe anumite zone. Casa bunicilor tăi unde se afla? Se afla pe drumul acesta puțin mai jos, dar vom ajunge și acolo, de centru, însă, bineînțeles, a fost atacată. De fapt, bunicii mei aveau două case, una bătrânească și una în construcție din chirpici, care tocmai voiau să modernizeze, să o facă mai modernă, cu baie și cu ce era, ca să poată să trăiască ei acolo, dar n-au putut să termine acele construcții pentru că a venit inundația și a dărâmat totul. Da, din păcate, multe persoane au fost afectate în acest sat și vedeți, până și această casă a fost, mi se pare, nivelul apei până la baza casei. Nu a căzut, din fericire, dar acum este o casă părăsită și era casa celui mai bun prieten al meu de aici, din Rădăuți. Deci, sunt persoane sunt persoane despre care am multe amintiri și, din păcate, multe case sunt goale acum. Cum vă spuneam, pe partea cealaltă, cum vă spuneam, sunt multe case părăsite sau chiar dărâmate, satul este destul de împrăștiat
nu mai sunt atât de mulți oameni și sunt și mulți nu bătrâni. mai sunt mulți oameni în centrul orașului, de fapt în centrul satului, tocmai din simplu fapt că după inundații n-au mai avut voie să construiască în zonele inundabile. Da? Deci oamenii au trebuit să construiască, s-a făcut cumva un sătuc mai nou. Se numește satul nou. Și un acesta cartier, este satul să zicem vechi. așa, da, mai nou, mai sus cumva și e mult mai departe de centru. Și acolo au și bunicii mei casă nouă, da. Și de ce vă spuneam eu că totuși s-au schimbat chestii în bine datorită vamei, dar s-au schimbat și chestii în rău din cauza inundației, pentru că satul era totuși destul de dezvoltat înainte. Aveam până și aceste cabine telefonice, aici aveam multe magazine, acum mai rămâne doar acesta. Înainte era și partea de sus o sală de petreceri, de nunți, și în partea de jos, în dreapta, acolo în spatele stației, se vindea mobil. Acum a rămas doar magazinul din stânga, magazinul de acolo. Erau bancomate, acum nici alea nu se mai găsesc. Să duci în alt sat ca să scoți niște bani și nici autobuzele nu mai circulă. Sunt foarte puține. Trebuie. Sunt două motive. Oamenii încep să aibă tot mai mulți mașini. Al doilea motiv, din păcate, sunt tot mai puțini clienți, pentru că sunt mulți bătrâni în ultimul timp. Ei mai merg în general cu autobuzul, dar sunt tot mai puțini sau preferă să plătească pe cineva cu mașina, să-i ducă sau să se ducă ei, să le cumpere alimente, dacă au nevoie de ceva în plus, și să le aducă aici. Deci sunt foarte puțini autobuze, totuși ai variante, poți ajunge în acest sat destul de ușor, dar uneori nu e sigur, poate iei autobuzul, vii până aici, nu știi sigur dacă poți să pleci, pentru că ei dacă nu au clienți, nu pleacă. Ai, mi se pare, 3 pe zi dus spre Botoșani. Și cam 2 întors sigur. Da, 2 întors sigur, știind că înainte erau cam minim 5. Aveai cam din oră în oră. Da. Deci erau chiar și 7-8 pe zi. Vedeți în partea aceasta acest tip de casă și aceea care sunt așa de înguste și înalte și aceasta, dar și aceasta de aici, chiar aici, toate aceste case sunt case evreiești sau sunt numite aici case judănești, de judani, așa le zic oamenii. Și aceste case evreiești, din păcate, pare că sunt toate acum părăsite. Deci aceasta sigur e părăsită, aceasta a fost o perioadă un bar. Și mai și scrie de vânzare pe ușă și număr de telefon și cred că n-a fost vândută niciodată dacă a rămas mesajul. În niciun caz. Această casă, din păcate, a fost o perioadă un bar. Patronul presupun că nu a mai văzut sensul să păstreze această clădire și a lăsat-o așa și a plecat. Și puteți observa că începem și noi aici să avem numărul și numele străzii, pentru că înainte erau multe case care aveau număr și ei numeau strada cum voiau. Adică dacă venea poștașul sau curierul, spunea adu-mi pachetul pe strada principală, adu-mi pachetul pe strada nu știu care, doar că nu erau nume oficiale. Acum au început să mai facă 2-3 schimbări. Și aici avem și un sediu de poliție. Zici că noi facem promovarea acestui sat și veniți în Rădăuț Prut, vizitați Rădăuț Prut. Iar aceasta este strada spre frontieră, spre vamă, și cum puteți vedea, toată strada aceasta este ornată cu aceste drapeluri, unul românesc și unul european, al Uniunii Europene, și toate duc spre vamă, ca să nu îți pierzi drumul. Pentru că acesta este drumul principal. Da. Ca și explicație, deci, în partea aceasta, de unde am venit noi, se află Miorcaniu, dacă tot avansați. În partea aceasta, tot în față, vama, și ajungeți în Lipcani, în Republica Moldova, iar în partea stângă avansați către Rediu, care aparține comunii Rădăuț Prut. Aici avem o casă evreiască, care încă este locuită, vedeți că e în stare foarte bună, dar a fost și modernizată, deci arată total altfel. Și de ce îl numeam eu atât oraș pe acest sătuc? Pentru că avem 2 blocuri. Avem acest bloc în care se află poșta, în partea de jos, da, farmacia, și sus câteva locuințe. Și în spate, aici, în spatele acestui magazin de materiale de construcție, avem și al 2-lea bloc. Eu zic să ne îndreptăm puțin către vamă, nu prea putem să vă arătăm acolo, pentru că nu ai dreptul să filmezi, dar vreau să vă arăt ceva foarte important, care se află în acea zonă, mai exact școala. Școala cu clasele 5-8, în care eu am învățat. Și am învățat bine, să mă laud acum. Măcar în perioada aceea. Și dacă tot ai vorbit de inundație, poate ar trebui să povestești puțin ce făceai tu atunci când a venit inundația, de exemplu, pentru că tu erai în sat, nu? Da,
Da. Vă explic pe scurt, pentru că oricum e și o poveste, atât mi-am amintesc eu, și e și o poveste destul de tristă. Deci, în anul 2008 a crescut nivelul apei și au fost nevoiți să dea drumul la un baraj care se află puțin mai sus de acest sat, la câțiva kilometri, și din acest motiv am fost inundați. La 3 dimineața eu eram treaz, pentru că eu noaptea nu prea dorm, nu am somn, și cred că mă uitam pe telefon la ceva chestii și deodată auzim alarma care a pornit chiar de aici. Acesta este căminul cultural, avem și o bibliotecă, iar aici se țin cam toate sărbările, și de aici a pornit alarma și au început să vină autoritățile să anunțe pe fiecare om parte în parte, să se asigure că golesc casele, pentru că era pericol foarte mare de inundație și s-a adeverit a fi chiar o inundație destul de mare, cea mai mare din Rădăuți-Prut. Și ce mi-am amintesc eu e că am plecat pe drumul pe care v-am arătat că puteam merge către casă. Nu se putea merge că era deja inundat din cauza pârâului, dar era un drum în spatele bisericii pe care am avansat, am plecat de acolo și am plecat la bunici. Bunicii se află puțin mai într-o zonă puțin mai sigură, mai la înălțime. Și într-un final, cred că a durat 5 zile maxim până s-au retras apele, dar auzeai, pur și simplu, erai mai la înălțime și auzeai casele vechi cum scârțeau, pentru că începeau să se înmoaie și se dărâme. Da. Erau făcute din 5 zile pentru pământ. Tine care casa n-a fost atacată de apă. Că mai mult pentru ceilalți care nu s-au putut întoarce niciodată. Astea nu sunt informații sigure, adică eu atât mi-amintesc. Nu am preferat nici să nu întreb părinții exact cum s-a întâmplat, vreau să vă spun exact prin ce am trecut eu. Pentru mine a fost șocant. Ca copil. Da, nu știu exact în 2008. Deci 2008. Câți ani aveam? Minus 16, deci aveam cam 12 ani. Fratele meu era mare, mai mare cu 5 ani, el se plimba și cu barca, deci a fost până la casă cu barca, cu autoritățile pentru a recupera câteva obiecte, dar el nu prea a fost atât de afectat, sau poate pe moment nu era atât de afectat. Dar eu am fost pur și simplu, am avut și ceva atacuri de panică, o perioadă destul de lungă, am fost afectat chiar și cred că în urmă cu 10 ani încă m-a afectat acest lucru. Cred că am repetat afectat de sute de mii de ori. Da. Dar aici ne aflăm la școala cu clasele 5-8, o școală care a fost, de fapt, e în renovare. Puteți vedea că se renovează cu fonduri europene. Cam așa se prezintă partea aceasta. În partea dreaptă din nou era o sală, dar nu mai știu exact. Știu că uneori am făcut și cursuri aici, în dreapta, dar nu mai știu exact cum funcționează acum. Dar puteți vedea că pe acest panou scrie Școala Generală cu clasele 1-8. Chiar dacă în această școală, în mod normal, noi făceam doar clasele 5-8. Și puteți vedea că chiar toată școala e așa. Foarte puțini copii, cred că elevi, da, pot să bage în această clădire care nu e atât de mare, atâtea clase. Înseamnă că da, sunt foarte puțini elevi, cred că. Uneori erau și elevi care veneau din Rediu și învățau aici. Doar că acum nu știu. Și acum unde se fac clasele, știind că... În cealaltă școală în care am fost. Da. Și uitați în față, nu o să ne apropiem pentru că nu avem voie să filmăm, este Vama. Și nu prea avem voie să filmăm pentru că în stânga se află poliția de frontieră, în spatele poliției acolo, mai exact, se află primăria și chiar în față se află Vama pe care am trecut-o de... câteva ori. Eu n-am trecut niciodată pe aici. De asta voiam să te întreb. Mai știi de Tu ai trecut-o de 2 ori, cred că, sau de 3 ori cu vărul tău. 3. Și eu n-am trecut-o niciodată, pentru că n-am venit cu voi. Da, aici ne aflăm la 2 km de Lipcani. Asta am văzut pe panoul care se afla fix acolo. Și ca și idee, înainte se putea trece chiar și pe jos, o perioadă, pe jos și cu bicicleta. Dar acum nu poți decât cu mașina, nu mai poți merge chiar cum vrei tu. Și vedeți că mai avem acest autobuz Rădăuți-Prut-Darabani, din câte știu este autobuzul școlar, pentru că este de la MGM. Știu că e aceeași companie cu care mergeam eu la liceu, pentru că făceam naveta între Rădăuți-Prut și Darabani, iar acesta este unul dintre autocarele care duc la Botoșani de la compania LIC. Nu știu, nu prea... Și aici sunt multe licitații pentru a reuși să obțină acces
să aibă toată ruta doar pentru ei și vreau să vă arăt un panou. Îmi amintesc că este panoul făcut chiar de mine, nu știu sigur dacă mai este același, este panoul cu protejați spațiul verde. Așa, da, na. Zici că aruncă popcorn în găleata de popcorn. Deci, când eram la școală, de obicei ne învățau destul de des să protejăm natura. Făceam și acest gen de panouri pentru a îndemna oamenii din sat să protejeze și ei natura, dar din păcate sunt unele locuri în care nu prea o protejăm așa cum ar trebui. Vedem gunoaie, dar na. Iar acum vă mai arătăm o parte a acestui sătuc care a fost în schimbare, pentru că înainte veneai aici și puteai să vii la piață. În fiecare duminică se organiza piața, dar acum este doar un spațiu liber, sau vedeți că mai sunt lemne și alte chestii, pentru că nu se mai face piață de mulți ani. Și ce avem aici? I-am văzut și ieri pe aceștia. Hai. Ei sunt timizi și după când se apropie deja nu te mai lasă. Sunt mulți căței pe aici, pisici ale satului cumva, pentru că poate nu aparțin nimănui oficial, dar toată lumea se ocupă de ei și le dă de mâncare. Și mai avem încă 2 acolo și încă 2-3 în spate. Ce sunt 6 deja! Să vedeți. Ia uite! Nu mă apropii prea mult pentru că nu vreau să să fac nebunie aici. Deci acesta este momentul drăguț al vlogului. Da. Chiar dacă îi vedeți aici, nu înseamnă că nu primesc de mâncare. În general, sunt persoane la celălalt bloc care le dau de mâncare. Mai trec și alte persoane. Aici mai este și o pizzerie în partea de față și le mai lasă uneori de mâncare. Deci au ce mânca și au un fel de cușcă, un adăpost. Acum puteți vedea că ne aflăm într-o zonă în care multe case lipsesc, pentru că înainte cam toată zona aceasta, pe ambele părți, avea locuitori. Case, era destul de animat. Și puteți vedea că uneori găsiți case în aceste zone inundabile care sunt în picioare sau ele par noi. Un motiv este acela că dacă casa ta nu a fost doborâtă, dărâmată pe timpul inundației, aveai voie să o renovezi. Deci ai voie să rămâi cumva în zona inundabilă. Și hai să trecem. Aici nu prea avem treceri de pietoni. Nu prea sunt în centru, mi se pare că este una sau nici aia, nu știu dacă este. Două, dar nu sunt atât de bine trasate. Și acum am ajuns într-o zonă. Am ajuns în zonele în care sunt zone fantomă, așa vine să le numesc, pentru că mi se pare atât de trist că a rămas doar gardul la fiecare casă, da. Și în rest, da, au crescut copaci, nu mai este nimic. Iar aici suntem în fața casei, fosta casă a bunicilor mei, cu acest gard roșu, înainte era puțin mai aprins. Era vopsit, da. Și ce e trist în această zonă este că ei aveau aici, gândiți-vă că aici era aleea principală pe care ajunge la casă. Când se termina aleea era casa părintească, iar aici în dreapta era casa nouă. Și din toate aceste două case a rămas doar de baraua. Dar de baraua a rămas sau au reconstruit-o? A rămas. A rămas, era încă în picioare. Bine, cred că poate au mai adăugat ei un lemn, 2, dar știu că ea era în picioare. Da. Și când până să le facă casa cumva acolo, ei au stat în debara vara. Adică tocmai asta era situația. Oamenii n-au avut condiții foarte bune în acest sat cât au fost inundațiile și după inundații. Fiecare a stat la rude, unde a putut, unde erau unele persoane au stat în niște module, așa le numeam noi, din... Știți că acelea pe care le folosesc caravane, în construcții. Și niște caravane cumva. Oarecum, da. Sunt, nu știu cât aveați, 20 metri pătrați aproximativ. Și ca să înțelegeți de ce toată această zonă a fost afectată, chiar în spate, acolo în fundul grădinii, se află pârâul Rădăuț, acela care s-a extins destul de mult în timpul inundației. Deci, de iar asta la sunt bunicii mei, multe zone așa. Nivelul apei era destul de sus, mi se pare că era până la acoperiș chiar. Și casele au stat câteva zile în apă, de aia la un moment dat au și căzut și s-au fragilizat. Pentru că dacă era o idee de poate o zi, poate nu era atât de grav ca... Da, le afecta puțin structura, dar era mult mai ok. Și încă un lucru, din păcate în această parte, o să vă arătăm cam până unde a ajuns apa, în această parte, nu știu dacă au mai rămas 3-4 case aproximativ. Unele sunt deja părăsite pentru că oamenii erau destul de bătrâni și erau multe persoane în partea inundată,
Ei, cu speranța că o să le rămână casa în picioare, își urcau toate obiectele în pod și unii chiar dormeau în pod. Dar că deci nu era legal, variantă. să-i spunem așa, pentru că în caz că nivelul apei creștea, rămâneai blocat în pod. Și dacă nu venea după tine să te salveze, puteai să mori acolo. Poate chiar nu puteau, adică nu mai aveau pe cine să salveze. Și vedeți, și aici, la fel, totul gol. Doar în dreapta mai aveam o căsuță care a rămas în picioare. Problema cu inundația a fost că și, vedeți că știți că la sat în România este ideea că îți iei apă de la fântână, mai ales dacă nu ai acces la apă, n-ai apă curentă în casă. Singura soluție este să te duci cu găleata la fântână și să te aprovizionezi acolo. Dar cu inundația asta a fost problema, că apa din fântână s-a murdărit de mâl, de așa, și nu prea au fost toate curățate pentru că nu sunt bani. Da. Și nu ai cum să cureți și oricât ai curățat, a trebuit să sapi de nu știu câte ori mai profund ca să aduni apă mai bună. Era mai convenabil să-ți cumperi apă sau chiar să faci o nouă fântână, poate găseai apă mai ok în alte zone. Dar, vedeți, și aici era o casă foarte mare, putem să o numim vilă. A rămas doar gardul, pentru că, din nou, baza era din chirpici. Deci a fost foarte ușor să fie afectate. Mai avem încă o casă pe dreapta, de fapt două case, dar aparțin aceleiași familii. În această casă nu a fost chiar atât de mare problemă, pentru că au putut să le renoveze, nu au căzut, dar, din nou, stânga-dreapta, cam aceeași poveste tristă, nu a mai rămas absolut nimic. Și gândiți-vă, totuși aici ne aflăm aproape de centru. Normal, aici era centrul orașului. Cu cât te îndepărtezi, cu cât urci mai sus, cu atât nu mai erai în centru, erai deja la periferia satului, să zicem așa. Da, nici nu prea aveai mare lucru, aveai poate câteva case, dar era destul de pustiu în partea nouă, în satul nou. Satul vechi era cel mai animat, se întâlneau oamenii, discutau, beau un vin, o bere, ceva pe timp de vară, deci era frumos, dar acum, sincer, e un sat, cum spunea și taică meu, e un sat așa, mai trist. Mai trist, da, pentru că nu mai e nimeni și nu mai ai cu cine să te întâlnești. Deja și populația s-a rărit, mulți au și plecat tinerii spre alte orașe chiar ca să își găsească un serviciu, să aibă un trai mai bun, să aibă o comoditate și, în general, la sat rămân bătrânii și bătrânii pleacă și ei și se duce asta totul. cam e exemplu de sat din România, pentru că multe sate în România au ajuns să fie destul de puțin populate, dar acest sat a fost puțin mai mult afectat și acum vă arăt și zona în care se afla casa mea favorită din acest sat. Se numea Casa cu Pitici, așa o denumeau toți în Rădăuți-Prut, pentru că, și vedeți că o să vă arăt, au mai rămas totuși puțin zidurile. În față avea un gard foarte frumos și avea pitici pe fiecare stâlp sau chiar și în curte. Încercăm să avansăm pe aici, dar sunt crengi și bucăți de piatră. Să vedem dacă ajungem chiar în fața porții. Și aici vedem podul care aparținea acestei case. Până acolo mai sus, unde vedeți o mașină, chiar aici a ajuns apa, acela a fost nivelul maxim. Deci această casă era cam penultima care a fost afectată și vedem că au mai rămas câteva ziduri, dar în rest nimic. Deci doar părțile din beton. Și aici fântâna, din nou, părăsită. Dar cam asta e povestea acestui sat. Până și eu știam de această casă cu pitici, că bunicii mei mi-o arătau, era foarte aproape de ei. Și de fiecare dată zicea, hai să arăt o casă faină. Da, era cea mai Știu, mi-a arătat-o și anul trecut. Da. Da, voiau să-ți arată de fiecare an, da. Aici aveam și un lac, în partea aceasta și acesta este secat, dar cam trist. Adică mie îmi place, când ne întoarcem în Rădăuți-Prut, sunt multe amintiri. Dar, din păcate, satul nu mai e deloc ce a fost. Iar acum ne vom îndrepta și către ultima parte, în care veți vedea puțin din satul nou, să vedeți nou Rădăuți-Prut, mai modern, cu case mai mari, dar mi se pare că totuși cel vechi arăta mai bine. Era mai interesant, mai plin de viață. Și aici este zona în care ne-am cunoscut noi. Vă întrebați acum, dar cum v-ați cunoscut voi aici? Păi, să vă explic. El venea cu un prieten de sus,
Eu veneam cu o prietenă de jos. Eu eram în vacanța de vară. Eram la bunicii mei, din partea, deci părinții tatălui meu, cum vă ziceam, și am zis să-mi aduc o prietenă ca să nu mă plictisesc, pentru că nu aveam prea mulți copii cu care mă jucam eu în acest sat. Și atunci erau copii aici. Erau cât de cât, dar nu erau prea mulți. Erau destui, dar noi cunoșteam. Deci aveam cam 16 ani jumate, parcă, cam așa. Pentru că noi am început să ieșim împreună la 17 ani. Da. Așa. Și s-a băgat acel băiețel în seamă cu noi. Că... Da, aveam un prieten mai tupist care își băga în seamă cu replici din alea, hei, ce frumos sunt ochii tăi, în fine, numărul tău e la tine. Și a văzut fete noi în sat, că nu îl cunoștea nici eu, nu știa cine sunt, așa că s-a băgat în seamă, că ce faceți, că nu știu ce. Și după ne-am revăzut și ne-am jucat cărți. Da, ne-am întâlnit, stați că aici sunt. Da, vreau să vă arăt că aici era pepiniera asta. Da. Deci aveau și o pepinieră. Încă este. Încă este? Da, da. Pentru că, vezi, partea îngrădită aparține pepinierii și sunt foarte mulți pomi aici, nu mai știu exact ce pomi. Înainte erau duzi, foarte mulți duzi care erau unde se află stâlpii, cam pe aceeași direcție și atârnau crengile în drum. Deci noi ieșeam, mâncam dude mereu și spuneam, hey dude, ne-am cunoscut aici. Eu, sincer, cum vara, de obicei dormeam foarte puțin, deci atunci când ne-am întâlnit, singurul meu gând era să mă duc acasă. Dar prietenul m-a convins, mi-a zis, haide băi, să vorbim cu fetele astea, să ne întâlnim, ieșim și noi puțin. Și am zis că nu prea am chef. Și la un moment dat... Ai fost obligat, ai venit? Nu obligat, s-a rugat mult de mine. Și la un moment dat am ieșit, ne-am întâlnit toți patru, am jucat cărți, ne-am arătat satul, ne-am arătat o cascadă, că prietenul meu spunea că aici avem o cascadă, e doar un izvor, curge un mic izvor. Era cascada de Rădăuți Pro. Da. Și ne-am întâlnit în toate acele locuri, cred că 2-3 zile la rând sau 4, nu știu. Da, dar era cu gândul de prietenie, nu era niciun gând în plus din partea mea, nici din partea ta, cred că din partea lui era, cred că. Nu. Cu la început. Alexandra. Da, chiar. Eu v-am zis o prietenă, dar era chiar Alexandra cea pe care ați văzut-o de la Cluj. Pe care o să o mai vedeți, cred. Pe care o să o mai vedeți în curând, da? Și da, la început nu era din partea nimănui, era pur și simplu o prietenie destul de strânsă, adică în foarte puțin timp am început să ne înțelegem foarte bine, toți patru, da. După care au început să apară sentimentele din partea mea. Am început să vorbim pe internet foarte mult pentru că eu trebuie să plec în Franța, eu făceam școală acolo și vorbeam, cred că zilnic, de nu știu câte ori pe zi, la telefon, în apel video, prin mesaje, a fost... Skype, că înainte foloseam ca bătrâni Skype-ul. Iar vara viitoare ne-am văzut și eram deja împreună, cred că. Sau... când aveai 17 ani jumate, cam așa. Da. Atunci am arătat prutul pe care îl cunoștea deja, că am zis că hai să-i prezint satul meu. Am arătat prutul, am trecut chiar și, asta e puțin ilegal, dar trebuie să vă spun, am trecut și în partea moldovenilor, pentru că era o insuliță care deja aparținea Republicii Moldova, am trecut așa în not și stăteam acolo. Deci, niște informații care poate n-ar trebui să vi le dau așa de liber, dar a fost frumos, foarte multe momente, dar cred că vom face și un clip special în care discutăm noi despre tot, cum s-a întâmplat absolut tot, pentru că așa, vă spunem mare ce se leagă cu acest sat, cum ne-am cunoscut noi, pentru că e și important. Deci ne-am cunoscut în satul în care eu am locuit atât de mult timp, 20, de fapt nu 25 de ani, dar de 25 de ani locuiesc părinții mei aici. Și în care eu mi-am petrecut verile. Cam toate, da. Pentru că mă împărțeam între aici și alt sat tot din județul Botoșani, din care sunt ceilalți bunici. Era o lună aici, o lună acolo, deci cumva... Spuneam că tu aveai vacanțe lungi, eu nu știam. Aveam vacanțe lungi, da. În România știu că erau 3 luni, în Franța 2 luni, ca și copil le aveai. Da. Dar când lucrezi nu ai 3 luni, ai o lună maxim. Dar tocmai verile atât de lungi le petreceam când eram la școală. Când am început să lucrez, nu mai veneam atâta nici în România. Da, adică exact. Câteodată preferam să îmi fac vacanțe și în alte țări, pentru că tocmai erau singurele vacanțe pe care le aveam și erai mult pe drumuri. Da, eram mult pe drumuri. Înainte să ajungem în satul nou, vreau să vă arăt o zonă, deci aceasta este zona în care, chiar aici, în care au fost instalate toate acele module pe timpul inundației, încât să se ocupe de oamenii care chiar nu mai aveau casă sau nu mai aveau acces la casă. Și mă refer în partea din față, bate puțin soarele, chiar acolo, după acea mică cabană, în care înainte se afla
mai știu, mi se pare că era un garaj în care puteau repara autobuze și autocare, dar nici măcar eu nu l-am prins. Cât am locuit eu, deja era desființată acea companie. Acum am ajuns într-un final și în satul nou. Am mers, cred că 1,5 km până în partea aceasta. Și chiar dacă și pe aici mai găsim case afectate, dar afectate pentru că sunt părăsite, deci nu s-au mai ocupat nimeni, veți vedea că majoritatea sunt case noi, care arată foarte bine. Strada razoare, nici nu știam ce stradă e pe aici. Sincer, n-am mai trecut pe aici de cel puțin 8 ani. Dar cam așa se prezintă zona, vedeți că sunt multe case mult mai moderne. Mai moderne, mai înalte. Parcă și înainte casele erau mai joase, așa ca să mențină căldura adică să faci focul mai puțin și să rămână căldura acolo. Și cred că și oamenii erau mai mici de înălțime față de acum. Dar acum, da, și cu etaj, gospodăriile sunt parcă mai mari, mai multe animale, parcă trăiește lumea aici, știi? Că acolo zici că e pustiu, că e fantomă, satul fantomă. Aici, de fapt, ajungi și vezi că trăiesc niște oameni în zona asta și că nu e chiar atât de pustiu pe cât pare. Vezi, ia. Nu e pustiu, e pur și simplu că satul a fost împărțit în mai multe părți acum. Deci, din păcate, nu este totul în aceeași zonă ca pe vremuri. Și aici puteți vedea că ajungem din nou în partea, să zicem, oare centru satului nou? Cam așa se prezintă. Da. Deci, aveți și alte case pe aici și acolo și cred că ultimul lucru pe care vi-l arătăm este locul în care veneam eu foarte des să mă dau cu Sania, pentru că înainte ningea și foarte mult și unde să te dai tu cu Sania decât pe un deal mare, nu? Și dealul era aici, pentru că înainte nu era asfaltat în partea aceasta, veneau foarte mulți copii și făceam trenulețul. Deci veneam fiecare cu Sania lui sau care n-avea Sania, se așeza pur și simplu pe spatele altcuiva și făceam trenulețul în vale, tocmai până la drum acolo și era nebunie, era haos total. În partea stângă mai aveam și un cimitir evreiesc, știu că era o zonă din care puteai să te dai cu Sania. Ne dădeam și de acolo. Însă când erai mic și te dădeai cu Sania și ajungeai jos, la deal parcă tot alergai, știi? Cu Sania, trăgeai după tine. Era mai ușor. Acum, dacă ar fi să facem la fel... Păi și pe jos, dacă dai să urci dealul, obosești. Car-mă tu că vreau și eu să mă care cineva, știți? Adică nu mai e modul ăla că nu-ți pasă, faci efort, în frig, în orice era. Deci aveam momente, eu cădeam în râul Rădăuț, cădeam cu Sania în apă, că se spărgea gheața, ud așa cum eram, complet ud, înghețam, rămneam, încă mă dădeam cu Sania și plecam acasă și afară. Acum, dacă s-ar întâmpla asta, cred că vii alergând acasă, te schimbi, te bagi în apă fierbinte, faci și un cred duș, că te bagi și părinții puțin. Da. Pentru că acum mi se pare că suntem puțin mai sensibili. Ca și oameni, în general. Copiii sunt mai rezistenți la frig pentru că ei se mișcă, au activitate. Noi când ieșim afară suntem foarte statici ca adulți, nu facem nimic, pur și simplu ne mergem, știi, copiii aleargă, ei și când sunt mici, se zbânțuie. Tocmai ăsta e scopul, când ești mic, vrei să ai energie, vrei să o consumi. Acum, e total altă poveste. Am observat că și la sat s-au schimbat multe, adică nu mai e același stil și acum că tot se apropie perioada sărbătorilor de Crăciun, nici cu colindul nu se mai merge atât de mult ca înainte. Eu înainte când mergeam, făceam bani. Era un business. Nu, era frumos, era pur și simplu, nu mergeai cu gândul să faci bani. Mergeai, colindai, ieșeai cu alți copii și era și ca o distracție și te mai și întâlneai cu alți copii care erau acasă în momentul acela. Acum nu-ți mai deschide nimeni poarta, cred că. Ba da, foarte puțin, în comparație cu înainte. Dacă sunt oameni de Rădăuț Prut, lăsați-ne în comentarii. Acum încă se mai ține această tradiție de a merge și de a primi colindul, da, și vedem și noi. Crăciun, vedem dacă se mai ține. Da, din câte am auzit, se mai ține foarte puțin și în general sunt poate cei mai mici care fac asta. Da, și merg la 2-3 case, că fiind mic. La familie, cred că te duci acum, dacă este. General. Noi cred că o să vă lăsăm aici. Da. Sunt minus 5 grade. Se simte, suntem în nordul Moldovei, gândiți-vă că este destul de rece. Deci, căutați Rădăuț Prut sau Lipcani pe hartă, veți găsi cât de
în nord ne aflăm. Fun fact sau nu, Rădăuțul Prutu se află pe hartă, de fapt Horodiu știa mai mult, dar hai să zicem Rădăuțul Prutu, este acolo unde se agață harta în cui. Deci dacă aveți harta acasă, Horodiu știa mai mult, dacă suntem preciși, foarte Rădăuțul Prutu se află aproape în cel mai nordic punct al României, dar de fapt satul Horodiu se află în cel mai nordic punct al acestei țări. Acolo agățăm noi harta și cam acestea fiind spuse, vă lăsăm aici. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, activați clopoțelul și spuneți-ne ca și răspuns la întrebarea zilei, cum arată acum, în ziua de azi, satele din România în comparație cu acum 10-20 de ani, depinde de vârsta fiecăruia care comentează. Ne auzim data viitoare cu un nou vlog și vă pupăm! Pa!